Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi mergem la cariera de la Drinova. Suntem aici cu Vasi, cu Denis. Suntem aici cu bicicletele. Ce-i cu asta? Uite aici la mea. Na, păi ce are? E bine că merg. Mergem la carieră că n-am fost. Și mergem acum. Bă, de nu mai pune frâna așa, că se duce. Eu am pane pe față. Dar de la Botești până aici am sunt și desumflat. Uite, vezi, Vasili? Înapoi îi dau pe fleașcă. Aline, tu știi că noi când eram mici, tu mergeai pe aia neagră, fără cauciuc. Da. Și mergea. Aha. Îți dai seama. Merem și vedem. Vedem care-i faza, Vasili. Ha? Nu știu, hai, că vedem. Poate găsim escavatoare ceva. Nu mai aici. Gâldou. Ne urcăm în ele, cum ne-am urcat în top. Aha, da. Oameni buni, dacă vedeți blocul ăsta, ne-am urcat în topul de la Ivor. A, păi dar l-am postat pe ăla, bă. Am văzut că l-ai postat, da. Să știți că n-am făcut nimic rău. Nu jura nimic. Da. Nu, oameni buni, deci n-am furat nimic. Erau acolo niște chei cu magneți, dar nu. Da, ăsta, cheile alea. Una de 13, dar dispărut, nu știu cum dracu. Da. Nu mă lasă. Uite ce mitiră, bă. Ce faci? A. Hai să-i dăm pe ăsta. Eu bicicleta asta am făcut-o să fie doar pe o viteză. Adică aproape pe cea mai ușoară și în față e pe cea mai ușoară. Și nu pot să-i dau tare. Bun, am urcat dâmpul. Acum mai un pic așa ajung la ei. Bă, mă bagă boscheți! Am urcat, bă. Uite, bă, fraier, nu mai filma drumul, filmează aici. Ce? Mergem pe drumul ăsta și ajungem la carieră. Hai să întind. Faci pietre, bă! Bă, uite cucuruz! Uee! Gata, s-a dus dâmpul. Nu mai dăm să coboare bicicleta. Bă, așteptați-mă, bă! Țu-vă în gură! Dar nu pot, că am pe cea mai ușoară. Hai. Ha? Da. Ia uite acolo, Vasili. Vezi? Fai, trebuie să urcăm pe drumul ăla care am zis eu. Cred că. Da. Păi dacă ajungem acolo, cred că da. Pe acolo trebuie să-i dăm. Ia uite, asta e aici. Pietriș. Păi de ce? De ce? Cum de ce? De ce n-ai avut avânt? Păi nu m-am luat.
Bă, am lăsat bicicleta aici, mă. Dar merg în ce? Zici că merg pe jos. Și moale roata. Dar hai că o las pe mine aici. Dar hai după copacul ăla să o lăsăm. Ia uite aici, bă. Vezi, Vasini? Uai, uite, bă, câte din alea, bă. Ce faci, bă? Foai, ce drept e aici. Ce faci? Dă-te jos. Ia uitați. A, doi pitinezi, bă. Îți doi pitinezi, bă. Hai, dar unui mare. Și eu sunt și pe jos, Deni cu bicicleta, că i-am dat bicicleta lui ăla. Ia bă, ce pitinez. Să nu ne muște, naibii. Eu mă sui pe aia, nu vine după mine. Ia mă, taci. Bă, Vasile, ia uite-te la aia, bă. Grămada aia. Hai, mergem la ea. Hai să mergem, Vasile. Dar hai că-i dăm după așa, că ne mâncă câinii ăștia. Hai, Vasile, pe aici. Bă, trebuia să o lași acolo, bă, că am pană. Hai că o lăsăm aici. Ia hai sus, ne suim pe aia, bă. Hă? Hai pe aia, hai. Dar lasă bicicleta aici, bă. Dar nu ce ai, că poate vine cineva. Lasă-mă, dracu. E a mea. Nu e a ta. Păi da, dar lui e tot acolo. Ia uite aici, Vasile. Ia uite câinele. Haide. Bă, vine după noi, bă. Eu zic să ne suim pe grămada aia. Aline, nu mai țin niciodată. Era mare ardă lumea. Hai pe aici. Hai jos. Sau Deni, ies tu bicicleta acasă ceva? Nu. Bă, e o pataca ta e mică. Hai, veni și cu mine. Ce ți-e frică până acolo? Cum ți-e frică, bă, până la bicicletă? Bă, dă dracu, bă. Hai, uite, mișto e pe aici. Aha. Mi-mi place. Ha, adu bicicleta, ca ta e ușoară, o luăm Uite, într-o și de zi. pe coaie, dacă era cariera asta la noi cu ATV-urile făceai și de dreptul pe acolo. Făceam un traseu din ăla. Hai, bă. Hai. Hai. Dar nu străi, bă, că dacă erau răi, vineau după noi. Bă, dar e șchiop, bă, e șchiop câinele la mare. A, cred că la... Ia uite, bă, drumul, bă. Cred că pe acolo trebuie să mergem. Bă, uite tunelul, bă, Vasili. Bă, prostul ăla-i pod. Păi da, știu. Vasili, aruncă bicicleta aici. Acum, imediat. Unde e bicicleta? Bă, dar luați bicicleta, bă. Păi nu, mă, dar noi o să mergem încolo. Încolo. Acolo. Încolo. Dracu, băi, nu. Mergem la carieră, mă. Nu, asta e cariera. Nu e asta. Care-i? Bă, urci pe aici și cariera aia, uite că este și Aici, acolo bă, una. Aici s-a dus nisip. Dar este aia mare, bă. Cariera mare. Hai să mergem. Hai să mergem, bă. Bă, dar pe grămada aia. Hai la deal. vreau. Nu, hai. Hai pe grămada aia mare. Adu și dă drum pe aici, pe mod avion. Bă, nu, bă, Hai. nu vreau să strig, bă. Dar nu se strică. Bă, să strig. Da, dacă se strică e vina ta, ai grijă. Nu se strică, mă, ce ai. Da. Și eu nu fac nimic, eu doar mă uit la voi. Hai. Bă, dar o să se dea în dâmpul ăla. Ce are? Las că o dăm iară. Hai, dă-o, numai să nu o dai încolo. Bă, da? Aha. Hai. 3, 2, 2. 1 și de. S-a dus în cap. Dă-te, mă, Deni, că era să te calc. Eu, bă, dar ce e rău el la mică. Mamă, pe aici dă-o. Foai, Bă, Vasile, dar dă-o o să încolo. fac una, bă. Vasile, dă-o încolo. Ce? S-o străbat coarne, dă-le dracu.
Las că le facem noi. Asta nu fie ceva câini de hai pe aici. Nu e, dacă erau, trebuia să le atrăgă. Hai bă, dă-l pe aici. Dați mâna, mă, că nu pot să urc. Da, ești bicicletă. Hai, dă-i. Dă-te, Dani. Las că o dau eu, o dau eu. Vasile, o dai tu? Da. Dar dă-o încolo, bă. Unde? Încolo. Da, de ce nu? Ha? Dar de ce să nu urce ăla? Ce? Ăla. Dar nu urcă. Da, hai, dă-o. O dăm așa? Dă-o așa. Hai. Na, acum coborâm, bă. Cu talent. Că ne e cu frâna. Dar nu-i bine, mă, hai asta. Păi, Ne în continuare. Haideți, Dracu, că mă măcă. stai că vine acum. Da, ia. Dar să nu scăp telefonul, că se sparge pe aici. Prin pietrele așa. Uai, Vasile, te e cu frâna, bă! Bă! E mare. Bă, cu aia îmi prins o viteză din asta pe picioare. Bă, acum Dracu, mai poate. Hai. Wow, nu contere, bă, da, mă. Hai, bă. Bă, aveți grijă la asta, bă. Asta e suliță din aia, sau cum naibii se cheamă. Pe unde? Pe acolo? Hai pe aici, Deni. Ce? Ce? Ce îi? Ha! Un prost? Cross? Am urcat. Să-l proști la comanda mea. Bă, du-te, Dracu. Bă, du-te după bicicletă. No, hai, uite, vezi acolo care era aia bună. Unde, mă? A, acolo, uite acolo. A, de acolo? Numai acolo! Încolo? Da, hai. Bă, Dracu, bă, dar nu. Dar nu-i mult, bă. Bă, dar ui. Și nu-i pantă mare, hai. Ba, da, ui. Unde e mare, bă? Și oricum să te cu picioarele, bă. Hai, eu mă duc. Hai să cu bicicletă. Nu. Eu nu o iau, că a mea are pană. Da, și unde ne bani mai da. Mamă, Și când îi dăm la vale, prindem o viteză de aia. Hai, uite-ne ce pantă faină. ha? Revenim de pe pantă, de acolo, de sus. Bun, deci am ajuns aici sus. Mai avem puțin. Aline, după mine cea mai faină carieră e asta de la Drina, babă. Da, păi da. Dar uite-te, bă, frate, ce traseu fain de bicicletă e dat TV. Aha. Uite și Aline, cu bicicleta e înăuntru. Îți dai seama dacă ai un cross de la tare de 200 și mai mult, îi dai pe aici drept. Păi da. Și Aline, gândește dacă e o bicicletă în aia cum erau alea de mers la Brăila. Știi? Aha. Păi da, ești nebun, veneai pe aici cu viteză și coborai ăsta leșia. Da, da, uite, vezi ce fain se vede așa, crăpăturile astea. Cum o curs apa. Da. Ia uite, Vasi, acolo ce bă? Vai, bă, ce? Bă, dar cred că e adânc, bă. Bă, dar și scări. A, dar nu-i, bă, credeam că e Bă, adâncă. Aline, hai să picăm de aici, ca să pică pe noi, te rudă. Mai ales acum cum o ploaie. Da. Dar vreau să văd și eu. Mamă, dar ce să văd. Hai. Frate, nu sunt galben. Dar acolo cred că au fost săpat. Nu? Dacă e fază că s-a picat să pice aia. Ia uite, Vasile, cum e aici. Hai de viața mea. Deci că sunt pe ceva autostradă, ceva. Uite și cum mă simt eu. Da. Deci că sunt pe la Timișoara. Da. Știi? Că eu nu cunosc pe aici, de-aia zic. Și aici unde trebuie duce? Și pe Aici de jos? era. Pe ce le-am să văzut acolo de jos? Aia era care era de acolo, ți-am zis că acolo. Păi și asta unde? A, asta duce în Drirova, da. Da, și duce încolo Eh, că stai. Băi, da, Hai încolo puțin. ce? Hai aici Vreau să puțin. vreau să duce groapa. A, da, mă. Dar cred că o să pat, nu? Uite, ai o pungă sau ceva cu tine? N-am. Trebuia să luăm ca să punem o tură pământ să avem amintire. Păi putem să venim aici când vrem să stăm. Păi da, da. Da, hai să mergem pe aici, pe sus, pe drumul ăsta. Dar eu credeam că aici, hai mă. Asta e că nu știu cum mai pe aici.
Păi da, mă, dar înainte parcă era mare, mă. Că aia de acolo nu se vedea înainte, se vedea asta de aici. Înainte nu se vedea. Aici s-a crăpat. Aia mică. Aline, fugi de pe crăpătura asta. Foai lei. Hai bă, Aline, du-te de pe crăpătura asta. Ha? Hai. Că asta e crăpată. Nu de asta, dar nu vreau să mă ridic mai repede ca mine. Că ți-am zis care e planul meu pentru mormântare. Ha? Ți-am zis care e planul meu pentru mormântare. Da. Aduci un ATV de 1000 și le cerere de acolo. După aia ATV-ul poți să ți-l aici, uitați, oameni buni. Uitați, aici Lamborghini 244. Să vedeți și voi ce motor are, că frâne n-are, da? Aline, tu ai filmat când am dat de bicicleta asta pe Modavian? Da. Hai, bun. Dacă nu filmai, foai de capul, bă. Ce e acolo? Bă, dar nu suntem pe care... A, nu. Credeam că ajunge fix pe aia. Da. Pe aici, mă. Că nu merem acasă încă, merem pe aici să vedem. Merem la carieră. Eu vreau să mergem la bicicletă. Nu. Da, și în caz este niște câini, băgăm bicicleta asta în față. Să muște bicicleta, nu pe noi. Da, dacă îmi face pană, și voi. Bun, deci am ajuns la carieră. Acolo sus de tot ce nisip. Ce? Acolo sus de tot ce fain nisip. Aha. Era mai încolo, o carieră mai mare. Dar nu știu, s-o drămat, nu știu ce s-a întâmplat. O demontat-o, da. Că înainte se vedea de acolo, din drum se vedea așa fain. Stai că mergem la carieră, hai. Păi, dacă mergem pe drumul ăla, ajungem în Saca. La Botești. Adică trebuie să mergem prin pădure. Ia vezi, oasiri. Ne suim acolo pe primul strat? Nu, că e mult de mers. Și... Unde? Că mergem pe acolo, uite, pe acolo și urcăm acolo. Dracu, că nu prea vezi mai multe. Ia pui o podă. Dar nu fac dracu pană pe aici. Pui o podă. Stai. Pui o podă. Stai, bă. Gata, i-am Zici făcut. că... Dă să văd, dă să văd, dă să văd. Dă să văd, dă să văd, dă să văd. Păi stai că acum eu filmez. Și am cu poză. Du-te tu de aici și dă-i pe mod avea bicicleta. Nu, că se strică. Dar i-am făcut eu, de ce ai mai făcut? Ia, hai să dăm bicicleta acolo. Nu o dă. Bă, o dă, nu se strică. Nu se strică, Nica. Să facă pană. N-are cum să facă. Bă, suntem departe, du-te drept. Bă, a mea, nu-i fleașcă roata de pe față. Nu mere greu. Eu nu vreau să o fac. Asta devine cel mai tare. Bă, dar iese soarele, bă. Bă, ți-am zis să nu o dai. Nu dă. Ai auzit, Vasili? Iese soarele. A, da, am văzut. Eu n-am văzut eu acum. Bine, pun de dracu, e pe acolo. Unde pe acolo? Să urcăm pe primul. Păi da, uite, pe aici îi dau. Și urcăm pe acolo. Uite și acolo, bă, Vasili. Uite-o. A, da, mai este și acolo care e. Două. Da, nu? Păi și la noi îs două, bă. Două carieri. Hai că mă duc mai repede sus. Hai, bă! Vai, ce greu e. Am fugit puțin la deal. Ia aveți, Vasili. Vai de cameră.
Bă, Vasile, am fugit puțin, am și obosit. Parcur! Hai, bă! Să nu se dărâme vreo piatră ceva. Bă, da, ce moale e pământul, bă, că se lasă. Foaie. Bă, dar acolo sunt și vreau să mă duc, bă. Acolo sus? Nu știu dacă putem pe acolo. Da, da, e moale. Ce facem, Vasile, ne întoarcem? Nu știu, Aline, tu ce Sau mai mergem în sus? Nu mai merem în sus. Nu? E și pământul moale. Dacă ducem pe ultimul strat, s-ar putea să se ducă drept sus. Da, dacă ne punem pe margine, da. Ne-am cam atâta cu acest vlog, am venit la... Bătule, nu mai facem aia. Ce? Nu aruncă. A, să o dai? Nu. Dar nu o da, bă, că e prea E mare. prea abruptă. Nu, e prea abruptă. Să ducem pietrele alea, se rupe toată. Aha, o vedem în două. Și voi mă duceți acasă. Dani, mă dai mie până la bicicletă. O dăm la fier vechi. Da. Oricum vine dată la fier vechi. Bă, dar au plantat cineva copaci sau așa au crescut ei? Vezi că uite, e în linie. Bă, frere, că uite, acolo drept în linie. Da, Plantat. dar de ce eu plantat? Să se închide cariera. Să se închide cariera. Nu, să o ascundă. Să o ascundă. De ce? Ca să nu mai merem noi. Să nu mai găsim, nu? Da. Na, bun, la pe ei. Dar copacii de acolo chiar sunt buni. Acolo. Da, e mare. Dar și el plantat, cred că sunt amândoi unul lângă altul. Aia băgrini aia zici sau ce zici? Da. Na, păi, Da, oprește hai. altă filmare. Când... Uite, o, Aline, unul lângă tine. Ce? A, ăsta. Asta chiar e plantat. Ha, gata. Bă, dar eu cred că au plantat ca să nu ne suim noi acolo sus, să nu mai găsim. Bă, știi de ce, mă? Ca să nu se dărâme. E, da, mă, ca să ține copacii. Da. Să Că- țină da, pământul. Că dacă are copaci pe lângă rădăcinile, întăresc pământul. Da. Așa-i? Da. Da, cred că știu. Nu? Cred că da. Numai că și aici... Na, bun, pa. Pa!